Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi vreau să vă vorbesc despre metoda journaling-ului sau metoda de a nota într-un jurnal, într-un carnețel, într-un caietel, pe niște foi de hârtie, tot ceea ce faci pe parcursul unei zile pentru a putea atinge acel stadiu de observator sau de a observa toate acele tipare repetitive care se tot manifestă în viața ta, care îți arată încotro te îndrepți prin prisma gândurilor, cuvintelor și acțiunilor tale și care sunt lucrurile către care vrei să te îndrepți, adică forma ta perfectată, forma ta ideală, forma în care vrei să îți manifesti pe deplin talentul și să atingi fericirea sau armonia sufletească. Pentru acest material mi-am pregătit o fișă în cariocă, dar înainte de a trece la acest punct vreau să spun că există două categorii mari și late de oameni. Sunt unii care posedă o memorie foarte bună și atunci aceștia pot face apel la propria lor memorie și alții care nu stau foarte bine la capitolul memorie pentru că se concentrează pe diverse activități în timpul zilei și atunci pentru aceștia este mai indicat să aibă la dispoziție un carnețel, un caietel prin care să-și noteze. De unde mi-a venit această idee? Mi-a venit această idee din discuția cu un prieten care este preocupat de tot ce ține de sport și viață sănătoasă, mâncare sănătoasă și așa mai departe, care, întâlnindu-se cu un amic de-al său, a aflat că acesta dorește să slăbească și apelase la ajutorul profesionist al prietenului meu. Prietenul i-a spus, primul lucru pe care trebuie să-l faci este să notezi într-un caiet ce mănânci în fiecare zi. Bineînțeles că acest individ s-a pus pe treabă și a notat și nici măcar n-a mai îndrăznit să-i arate caietul pentru că constatase că era rușine de câte lucruri putea să bage în el într-o zi, așteptându-se la rezultate diferite, dar făcând în mod repetat toate greșelile care îl făceau să acumuleze kilogramele în plus. Ei bine, această metodă nu trebuie să rămână doar în sfera slăbitului, ci ea poate fi extinsă pe toate capitolele vieții noastre, după modelul pe care îl voi prezenta în minutele următoare. Pentru autocunoaștere, prin metoda de journaling sau metoda de notare, haideți să vă arăt care sunt cei 4 pași, nu sunt foarte mulți, cei 4 pași prin care puteți să aduceți o schimbare reală, o schimbare practică, pragmatică în viața voastră. Primul pas pe care trebuie să-l faceți este următorul. Setează-ți intenția. Așa cum vă spuneam eu că trebuie să mergi atunci când te duci la terapie, la psiholog, la cine vrei tu, trebuie să ai o intenție clară în cap. Nu te duci la psiholog doar ca să spui că ai o problemă, cum adesea primesc și eu mesaje de la oameni, te rog frumos ajută-mă. Bine, dar care este problema? Care este lucrul asupra căruia dorești să te concentrezi? Nu știu, dă-mi un sfat. Păi ce sfat aș putea să-ți dau eu? Despre univers, despre cunoaștere, despre slăbit, despre îngrășat și așa mai departe. Trebuie să fii foarte focusat să știi ce anume dorești să schimbi în viața ta. În momentul în care îți clarifici intenția și spui, domnule, vreau să mă concentrez pe chestia asta, te duci fie la terapeut, fie la psiholog, fie la grupurile acelea de workshop-uri care vă plac vouă foarte mult, în care trebuie să vă focusați și să vedeți pe ce anume dați banii. Nu mergeți către cineva care vorbește despre orice, da? Vă duceți și spuneți, vreau să rezolv relația mea cu banii, vreau să rezolv relația mea cu partenerul, vreau să rezolv relația cu propriul meu corp și așa mai departe. Ți-ai clarificat intenția. După ce ți-ai clarificat intenția, spui, spre exemplu, ce anume vrei. Și spuneam că singurul pas spre evoluție este să te îndrepți către lucrurile pe care mi le doresc, pe care le vreau, care îmi plac, da? Nu trebuie să stai să te mai gândești la vecinul tău, că vreau și eu să mănânc felul de mâncare care tocmai a fost servit celui de la masa alăturată, nu vreau soție la fel ca prietenul meu, nu vreau avere la fel ca nu știu ce celebritate a lumii, ci ce vreau eu pentru mine în viața mea. Și acesta este un pas foarte, foarte important și foarte greu de depășit de o minte care este încă prinsă în vâltoarea aceasta a lumii tridimensionale în care aleargă fără căpătâi, după tot ceea ce ceilalți vor, da? Așa au făcut toți oamenii care s-au îndreptat spre Caritas, așa au făcut toți oamenii care s-au îndreptat spre, nu știu, tot felul de lucruri destructive în viața lor. Au urmat pur și simplu turma. Trebuie să-ți pui un pic de frână și să spui ce vreau eu pentru mine în viața mea, ce mă interesează pe mine, care este focusul meu. Este un pas foarte greu și necesită o profundă reflectare, da?
După ce stabilești intenția, spuneam eu că îți stabilești lucrurile pe care le vrei, da? Vreau să slăbesc, vreau o relație, vreau bani. Este foarte simplu, e ok să vrei bani, adică nu te judecă nimeni pentru asta. Vrei o situație financiară mai bună. Știm că toate aceste lucruri rezidă din nevoi pe care le aveți neîmplinite din copilăria voastră și care trebuie musai împlinite. Voi știți ce vreți. Odată ce ați împlinit probabil nevoia de bani, vă veți îndrepta spre lucruri mult mai elevate, mult mai legate de spiritul vostru, de sufletul vostru, de starea voastră emoțională. Dar până atunci acest pas se pare că este necesar în viața voastră. Pentru alții, nevoile sunt mult mai elevate și am pus aici puncte și sunt unii care vor să cunoască tainele universului. Este foarte simplu. Vreau lucrul ăsta. Mi-am stabilit ce doresc. Ok. Acum avem un punct de la care începem să modelăm această prima materie, această, substanță de la care începem tot procesul alchimic pentru a obține aurul, așa cum își doreau alchimiștii, pentru a obține lucrurile care ne sunt de folos, pentru a obține fericire, armonia, împlinirea interioară. După ce ne-am stabilit intenția, este foarte clară, vreau să fac chestia asta, trecem la pasul următor. Pasul 2 este notează pe un caiet tot ce faci într-o zi. Și spuneam eu că trebuie să fii foarte atent la gândurile care îți trec prin cap, la cuvintele pe care le rostești și la acțiunile pe care le întreprinzi. Ce fac eu de dimineață până seara când mă trezesc? Notează-ți într-un caiet. De fiecare dată când ai un răgaz, notează-ți fie pe telefon, că există și acea secțiune de notes, unde poți să-ți iei notițe, notează, scrijelește la finalul unui caiet care se află pe biroul tău la muncă, notează-ți pe calculator și apoi compilează-le, unește-le și pune-le cap la cap seara înainte de culcare. Astfel te vei trezi cu o listă de genul: păi, mă trezesc de dimineață, mă scarpin în fund, mă duc și mă spăl pe dinți, apoi petrec nu știu câte ore la sporovăit cu vecina sau cu, mama mea în bucătărie. Apoi mă cert intens cu partenerul meu de viață, după care probabil că pun niște rufe la spălat, apoi mă duc să fac niște cumpărături, petrec vreo 4 ore pe telefon, petrec vreo 6 ore la calculator sau pe televizor, zapând și căutând ceva fără să știu ce anume. Puteți să intrați în detalii, puteți să nu, doar să notați acțiunile pe care le faceți și apoi concluzionați că ziua a trecut, s-a făcut seară, vi s-a făcut somn, v-ați făcut un duș probabil și v-ați și dus la culcare. Și vedeți care sunt tiparele. Da? Acesta este pasul 2. După ce ați văzut care sunt aceste tipare, treceți la pasul 3. Pasul 3 este descoperă tiparele sau cântărește ceea ce este util versus ceea ce este inutil vis-a-vis de intenția ta inițială. Păi, să spunem că îmi doresc bani. De dimineață până seara spun că nu-mi doresc decât să am mai mulți bani. Și acum, unde în lista asta întreagă pe care eu mi-am notat-o pe parcursul zilei, fac ceva activ prin gânduri, cuvinte și acțiuni. Acțiunile sunt foarte importante, deci nu vă concentrați numai pe a vă imagina că sunteți bogați. Ok, ce acțiune concretă am luat eu spre a avea mai mulți bani? Și vă spuneam eu, într-un material mai vechi, nu mai știu care, că dacă aș lua 10 oameni din cartierul meu și i-aș întreba pe fiecare ce-ți dorești, îmi vor spune că își doresc bani, mai mulți bani, mai mulți bani. Dacă îi întreb pe fiecare ce ați făcut astăzi ca să fiți mai bogați, nu vor da absolut niciun răspuns, pentru că niciunul dintre ei nu trece la o acțiune concretă spre a avea mai mulți bani. Pentru a avea mai mulți bani, trebuie să te străduiești să găsești soluții de a avea mai mulți bani. Cum faceți chestia asta? Nu știu, vă gândiți la afaceri, vă gândiți să vă luați un nou job, vă gândiți să vă schimbați jobul actual și să accedeți la unul care este mult mai bine plătit. Vă gândiți să vă puneți în sfârșit în practică toate acele talente ascunse pe care le aveți și pe care le păstrați încă în stadiul de hobby. Nu știu, scrieți o carte. Chiar dacă scrii cartea asta și este în zadar pentru 1 an sau 2 din viața ta, vei scrie, vei șterge, vei scrie, vei șterge. Probabil că o vei uita cândva într-un sertar și mâine, poimâine o publici și s-ar putea să fie de un real succes, pentru că, după cum vedeți, exemplele abundă în lumea noastră materială reală de oameni care
pur și simplu ating succesul cu ceva la care au lucrat 5 minute. Sunt muzicieni care elaborează muzica lor timp de 4 luni și iese ceva care este un mare fâs și se desumflă toată lumea și nimeni nu-i ascultă, și alții care au o inspirație de moment și fac o piesă scrijelind-o pe un șervețel într-o terasă sau într-o cafenea și devine hitul numărul 1 al lumii. Așa că nu aveți de unde să știți de unde sare iepurele. Important este să puneți osul la treabă în acea direcție în care voi doriți să evoluați, da? Vreți să evoluați pe scara bănească, spre exemplu. Ce ai făcut în ziua respectivă pentru a avea mai mulți bani? Păi, cam nimic. Îmi place să-l încezesc în fața televizorului, îmi place să-i cârtesc pe alții, îmi place să mă delectez tot timpul cu prietenii, îmi place să beau sucuri, îmi place să stau la soare, îmi place să cheltuiesc bani, da? Și vor reieși anumite tipare. Câte din aceste aspecte sunt utile scopului tău? Niciunul. Următorul punct este cel decisiv, pe care eu l-aș asocia cu căința din Biblie, căiește-te, care pentru mine înseamnă schimbă-ți căile, da? Schimbarea căilor, schimbă-ți calea, schimbă direcția, schimbă macazul. Și trecem la punctul 4, care zice schimbă tiparul. După ce am conștientizat care este tiparul meu, în ce mă complac eu zi de zi din viața mea, care sunt acele aspecte care probabil mă autosabotează sau îmi întârzie succesul în această viață, atunci pot să decid activ și atunci fac uz cu adevărat de liberul meu arbitru că acele lucruri nu le mai doresc în viața mea. Știți foarte bine că definiția nebuniei a lui Einstein, am spus-o și o să o repet de fiecare dată, era că să faci aceleași lucruri de fiecare dată și să te aștepți la rezultate diferite. Deci asta este definiția nebuniei. Dacă vrei să schimbi ceva în viața ta, dacă vrei să-ți schimbi situația financiară, dacă vrei să-ți schimbi conformația fizică, dacă vrei să-ți schimbi relația pe care o ai cu partenerul tău de viață, schimbă întâi ceva la tine. Schimbarea începe cu tine însuți, da? Care sunt tiparele mele? Păi eu dacă de dimineață până seara mă cert cu partenerul meu, la ce să mă aștept? La ceartă din partea lui. Dacă eu, în schimb, încerc să-l valorizez, să-i scot în evidență calitățile, să-l laud, să-l apreciez pentru puținele lucruri bune pe care le face, să spunem că face foarte puține lucruri bune, dar eu niciodată nu îi le arăt, niciodată nu îi le subliniez, veți vedea că acela se va înmuia, că nimeni nu rezistă în fața unor complimente și nimeni nu rezistă în fața unor lucruri spuse din suflet și vă va întoarce acest compliment. Și veți vedea că acum 50% din discuțiile pe care le purtați nu mai sunt certuri, ci sunt aprecieri reciproce, unul către celălalt, și relația se îmbunătățește de la zi la zi. Dacă, spre exemplu, de dimineață până seara eu mă concentrez numai pe activități ineficiente, activități care presupun cheltuirea de bani, dar nu pun osul la treabă, nu-mi strofoc creierii să mă gândesc la ce ar merge, ce business aș putea eu să fac, care sunt calitățile mele pe care aș putea să pun un preț și să le scot la vânzare pentru a acumula mai mulți bani, atunci totul duce către pierzanie. Dar dacă îmi schimb căile și spun, ok, astăzi îmi golesc calendarul, de ce? De toate acele lucruri inutile care nu servesc intenției mele. Care sunt acele lucruri inutile? Asta la televizor de dimineață și până seara. Asta să te uiți la, nu știu, tot felul de știri din acestea absurde de la televizor, înnegurătoare și negativiste. Asta să te uiți la tot felul de emisiuni de bârfe, da? Oprește televizorul și iată te-ai trezit cu calendarul tău liber. Practic, îți iei înapoi puterea, care spuneam eu că constă în timpul și energia ta, și o muți de acum pe lucrurile care sunt utile îndeplinirii intenției tale. De acum iau această energie și putere pe care o dau altora sau pe care o împrăști și o risipesc precum fiul risipitor din Biblie și o aduc înapoi spre casă, o întorc înapoi la Tatăl, acolo unde este abundență și belșug, acolo unde nu va trebui să mâncați hrana porcilor, da? Luați această resursă importantă și unică din viața voastră care este finită, da? În fiecare zi, timpul și energia noastră se termină, atâta timp cât trăim pe axa liniară a timpului. De dimineață ne trezim cu abundență de timp și energie, avem toate orele din zi la dispoziție, cele 24, avem toată energia noastră la dispoziție, dar sfârșim cu toții prin a fi drenați. Unul își drenează această energie risipind-o în lume pe tot felul de lucruri care sunt neimportante, iar altul se gândește ce mi-ar plăcea mie să abordez astăzi ca subiect pe alchimia spiritului. Și atunci, de dimineață, în timpul meu, în timp ce mi se decongelează nu știu ce legumă de la frigider, în timp ce clocotesc apa pentru a fierbe niște paste, îmi iau acolo niște notițe despre ce aș vrea să vorbesc astăzi în fața voastră, da? După aceea,
opresc aragazul, vin, fac filmarea, îmi continui procesul de gătit mai târziu și îmi revin la toate treburile mele lumești, cele care sunt necesare supraviețuirii acestui corp, pentru că acest corp este unealta prin care eu comunic ceea ce am de comunicat la exterior. Așa că golește-ți calendarul de toate lucrurile inutile versus de cele utile, deci față de cele utile scopului tău sau intenției tale. Și acesta este, de fapt, schimbarea căilor sau căința sau întoarcerea macazurilor către calea cea dreaptă, calea care te duce spre evoluția ta personală sau spre legenda ta personală, așa cum spune în Alchimistul foarte frumos Paulo Coelho, da? Mi-am mai notat eu jos aici că pașii 1, 2 și 3 reprezintă descinderea în iad și pasul 4 reprezintă ascensiunea spre rai. Sau cumva credeați că iadul și raiul sunt după ce se încheie această viață? Nu. Credeați că iadul și raiul sunt în afara lui aici și acum? Iar aici și acum este momentul acesta în care respiri, în care trăiești, în care posezi timp și energie și în care ai capacitatea să fii trăitor, da? Sau să fii creator, să fii după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Dacă ești creator, atunci lași ca prin filtrul tău, prin acest pai, prin acest canal care îl reprezintă corpul tău fizic, să manifesti la exterior sau să materializezi, să concretizezi toate acele lucruri de care doar tu ești capabil. Eu sunt capabilă să extrag o poveste din orice. Eu când mă uit la un film, eu nu stau și îl încezesc uitându-mă la film. Mă uit la un film care are profunde conotații spirituale și atunci extrag de acolo informație, pentru că preocuparea mea este descoperirea tainelor universale. Extrag de acolo o informație pe care apoi o alchimizez, o trec prin experiențele mele personale de viață, îi asociez o poveste, după care o iau, o împachetez și o trimit la exterior, postând aceste clipuri pe canalul Alchimia Spiritului. Eu nu mă duc pur și simplu la o discuție cu cineva afară, mă duc acolo și avem un schimb de idei, un schimb de energie, un schimb de păreri prin care realizez care sunt modificările care se produc în mine, cum am reușit eu să alchimizez, cum am reușit eu să-mi opresc reactivitatea, cum am reușit eu să o transform astfel încât să întorc la exterior lucruri pozitive și frumoase. Nu stau pur și simplu să gătesc o mâncare. Însuși procesul de a găti mâncare mă aduce într-o stare meditativă. Atunci când îți toci morcovelul cu atenție și diligență, ești într-o stare de prezență, ești în aici și acum. Și folosesc aceste lucruri ca pe metoda mea proprie de meditație. Acestea sunt exemplele mele personale, nu înseamnă că eu sunt un om 100% bun. Îi apreciez foarte mult pe aceia care mă văd și bună și rea, pentru că m-au văzut completă. Și este cineva care mi-a scris un mesaj frumos pe Facebook, cred că o cheamă nu știu cum, Vio, dar mi-a plăcut și m-a impresionat în mod deosebit mesajul ei, pentru că a reușit să-și vadă în egală măsură, prin proiecția pe care a manifestat-o asupra mea, părțile ei bune și părțile ei rele. Asta înseamnă să vezi pe cineva cu adevărat întreg. Iar eu, în toate procesele pe care le săvârșesc de dimineață și până seara, în toate activitățile, chiar și în spălatul pe dinți, în tot felul de lucruri banale pe care le fac, îmi conștientizez aceste părți. De ce spuneam eu că punctele 1, 2 și 3 reprezintă descensus, descinderea în iad? Pentru că îți setezi intenția, conștientizezi ce vrei, pentru ce ești menit sau ce ți-ar plăcea să faci în această viață. În al doilea rând, începi să îți notezi toate lucrurile pe care le faci într-o zi, constați și ești șocat, rușinat de faptul că n-ai făcut absolut nimic util în direcția scopului tău și în al treilea rând, deci ajungi la sentimentul de rușine care este la nivelul morții și în al treilea rând descoperi tiparul. Descoperirea tiparului este că ai băgat picamărul în pământ și te duci acolo unde este focarul pentru a scoate puroiul și pentru a vindeca rana definitiv. După ce descoperi tiparul, așa cum am spus în postarea mea de pe Facebook, începi să vezi printre tiparele din viața ta. Zici, acum sunt eu cel care reacționează cu furie la cineva. Acum sunt eu cel care procrastinează și amână la nesfârșit toate acele lucruri care nu sunt în asentiment cu intențiile pe care mi le propun. Acum sunt eu cel care tinde să fie indolent, cel care tinde să fie nepăsător. Acum sunt eu cel leneș, acum eu sunt cel manipulator, acum sunt eu cel care se victimizează. Și începi să vezi prin aceste tiparuri și vezi în sfârșit țesătura care ți-a acoperit ochii de foarte, foarte mulți ani și în care ai crezut că se află doar o rezistență externă, că sunt doar obstacole externe care se pun în calea ta pentru a fi bogat, abundent, pentru a nu putea fi bogat, abundent, să arăți într-un fel anume, să ai o relație de succes. Vei vedea că
Tot ce te-a oprit până acum au fost propriile tale obstacole, propriile tale bariere și începi să vezi prin gratiile închisorii în care ai fost închis, o închisoare pe care nu o poți mirosi, nu o poți atinge, nu o poți vedea, nu o poți auzi, așa cum spunea foarte frumos Morpheus în filmul Matrix. Este o pușcărie foarte frumoasă, foarte frumos pictată, în care avem tendința să dăm vina pe tot ce este extern nouă, pentru a nu ne confrunta cu propriile noastre neputințe. În momentul în care începi să vezi prin acest tipar, vei vedea că aici este blocajul, dar aici este calea. Aici este blocajul, aici este calea. Și te poți duce și face acest slalom printre jaloane, ocolind toate acele lucruri care te opresc și găsindu-ți calea, șerpuindu-te și înaintând către evoluția ta proprie. Și așa arată, oameni buni, un proces profund de autocunoaștere. Acesta trebuie luat și aplicat pe fiecare intenție a voastră. Ce vreți să realizați în această viață? Păi vreau o relație. Ia să vedem. Care sunt lucrurile pe care le fac eu în decursul unei zile pentru a-mi stabili o relație? Păi sunt cam autoritară, îmi exprim părerile cu foarte multă siguranță, retez cuvântul celuilalt, nu mă interesează părerea celuilalt, de fiecare dată încerc să-i arăt cât de deștept sunt eu și cât de superior sunt în fața tuturor, da? Și atunci nu înțeleg de ce prietenii ăștia mă evită, nu înțeleg de ce iubiții mei nu mă găsesc un partener demn de un trai în comun. Păi, hai să vedem. Ce ai făcut astăzi ca să creezi o conexiune cu ceilalți? Ce ai făcut astăzi ca să te vulnerabilizezi și să aduci inima ta mai aproape de inima celuilalt? Ce ai făcut ca să creezi o punte între inimile voastre? Ce ai făcut ca să-i arăți că îl înțelegi, că îl vezi, că îl observi? N-ai făcut absolut nimic din toate lucrurile astea. Bineînțeles, îți poți împacheta după aia mesajul într-o aroganță maximă și să spui, știți ce, lumea să se adapteze la mine, nu eu la ea. Este o gândire care e, pe cât de pozitivă pare ea la exterior, pe atât de nocivă copilului vostru interior. Pentru că, de fapt, este un zid pe care îl ridicați în fața barelor pe care din care era constituită închisoarea voastră. Așa că dizolvați-vă zidurile, dizolvați-vă barierele și vedeți ce anume mă separă pe mine însumi de propriile mele intenții. Ce anume din mine mă separă pe mine însumi de atingerea propriului meu scop personal. Ce anume mă oprește din a manifesta lumina pe acest pământ, de a fi unic, de a-mi sclipi talentul. Talentul, vreau să adaug această completare, nu este neapărat un lucru care vă va aduce celebritate și succes și veți fi în fața tuturor camerelor de filmat și vor ieși paparații să vă urmărească pe stradă. Da, pentru un actor și pentru o celebritate acest lucru poate că este posibil. Talentul este să faci acea acțiune, activitate care te pune pe tine într-o sferă a liniștii, într-o sferă a armoniei cu tine însuți. Poți fi un om care își cunoaște talentul devenind un măturător de stradă care este în armonie cu el însuși. Poți fi în talentul tău dacă gătești ceva, poți fi în talentul tău dacă dai cu aspiratorul prin casă. Atâta timp cât acea acțiune, activitate pe care o faci îți dă împlinire interioară, este talentul tău unic. Și să știți că nu toată lumea este menită pentru celebritate și uneori, să mă credeți pe cuvânt, aceste lucruri sunt doar spoiel și garduri pictate la exterior, iar înăuntru este cu adevărat leopardul. Un om care poate avea succes în ochii lumii poate fi extrem de nefericit în viața privată și cazurile sunt nenumărate cu acei actori care se sinucid pe capete deși au și faimă și succes și bani. Armonia interioară reprezintă cu adevărat descoperirea talentului, când sunteți în echilibru și când sunteți bucuroși să faceți lucrurile pe care le faceți, cu lucrurile pe care le aveți în aici și acum. Nu să tânjiți, nu să vă doriți ceva în plus în afara voastră. În momentul în care veți conștientiza că aceste dorințe ale voastre sunt împlinite, atunci sunteți un om fericit. Acela este un om cu adevărat puternic, un om care nu poate fi târât de dorințele sale, de poftele sale la exterior, precum un câine cu o halcă de carne sau ademenit cu un os. Da? Așa că aceștia sunt cei 4 pași pentru autocunoaștere concretă, simplă în viața voastră. O descindere în iad este imperios necesară, trebuie să ajungeți și să vă descoperiți care sunt propriile voastre obstacole. De ce descindere în iad? Pentru că veți descoperi că umbrele voastre sunt acele lucruri pe care le-ați proiectat întotdeauna la exterior, că neputințele voastre sunt lucrurile pe care credeați că ceilalți le ridică ca obstacole în fața ochilor voștri, da? Veți descoperi aceste
aceste lucruri și vă va lua cu transpirații reci sau calde, veți fi într-o agitație, veți fi într-un deranj, dar este bine ca înainte de a urca înspre rai să treceți printr-o purificare, să vedeți care sunt de fapt demonii care vă țineau țintuiți în loc și care nu vă lăsau să urcați la suprafață sau să vă căpătați perechea de aripi care să vă transforme într-un înger pe propria voastră cale. Acesta este materialul meu de astăzi. Vreau să adaug la final un citat foarte simplu, nu știu cine l-a mai spus, dar este arhicunoscut. Călătoria de 1000 de mile începe cu un pas. Dacă vrei să faci o schimbare în viața ta, începe astăzi. Astăzi scrie prima ta propoziție din cartea pe care ți-ai dorit atât de mult să o scrii. Astăzi începe să studiezi primele lecții ale tale pe YouTube, după un trainer de pe YouTube, că sunt foarte mulți care își pun informațiile gratuit la dispoziția tuturor, cum să folosești un instrument muzical. Astăzi filmează primul tău material pe YouTube. Astăzi apucă-te de prima ta lecție de gătit. Astăzi apucă-te de prima ta aplicație la un nou job sau polișează-ți, lustruiește-ți CV-ul ca să arate mai bine și ca să fie ușor văzut de angajatori. Astăzi, fă primul tău pas spre a fi mai abundent financiar. Acceptă un nou job, acceptă să îți depui CV-ul către o altă firmă care te plătește mai bine. În momentul în care eu mi-am propus să am mai mulți bani în viața mea, nu am refuzat absolut nicio ofertă. Și v-am mai dat exemplul acesta, dar pentru aceia dintre voi care urmăriți pentru prima dată acest material și este primul pe care îl urmăriți din suita de videouri de ale mele, să știți că în momentul în care am trecut eu pe exercițiile de manifestare, nu am refuzat absolut nicio ofertă care a venit înspre mine. Deși lucram pe un job de la ora 9 la ora 6, da? Într-o corporație și deși nu aveam un calculator la dispoziție pentru că mă mutasem din Constanța în București, am primit ofertă pentru că am aplicat activ la joburi prin care să efectuez traduceri din limba turcă știind că am această calitate care zăcea neexplorată și am acceptat să efectuez traduceri pentru diverse firme de traduceri. Nu mi era ușor să mă întorc acasă și să nu pot să ies la suc cu prietenele, să nu pot să stau să mă distrez și să mă hăhăi vorbind despre una sau despre alta, ci mă întorceam acasă și traduceam cu un dicționar de buzunar toți acei termeni foarte tehnici, da, pe care trebuia să-i folosesc în acea traducere, cu creionul pe hârtie, pentru că nu aveam calculator. În fiecare dimineață, după ce îmi traduceam toată noaptea pe foi, veneam cu acele foi mai devreme la birou, pentru că acolo beneficiam de calculatorul care era pus la dispoziție de firma mea, unde transcriam tot ce scrisesem de mână, transcriam pe calculator. Mi-am dat seama ulterior că tradusesem mai mult decât ar fi numărul de pagini standard, numărul de pagini la traducător era de 2000 de caractere plus spații, iar eu tradusesem vreo 10 pagini crezând că o să fiu plătită pentru 10 pagini. Ulterior mi-am dat seama că tradusesem vreo 40 de pagini în total, pentru că scrisul era foarte mic și încăpeau mai multe caractere. Astfel m-am trezit că cineva m-a plătit cu o sumă foarte mare. Eram șocată, eram bulversată. Dar iată că din acea activitate adiacentă am reușit să-mi fac economiile pe care reușeam să mi le pun deoparte lună de lună. După ce mi-am pus aceste economii deoparte, am reușit să-mi achiziționez un autoturism. După care am continuat a avea aceste două joburi în paralel. Asta nu înseamnă că nu aveam viață personală. Îmi strecuram prin orele care se considerau libere între cele două activități și aveam și viață personală. Mergeam mai pe repede înainte cu toate acele lucruri care erau inutile scopului meu, pentru că scopul meu atunci era să încropesc mai mulți bani și am reușit să-mi realizez această stabilitate. După ce am realizat stabilitatea, mi-am rezolvat această nevoie a posesiunilor materiale. După ce mi-am rezolvat nevoia posesiunilor materiale, m-a preocupat starea mea emoțională. Apoi am început să-mi focusez energia și timpul în această direcție. Din rezolvarea problemelor emoționale am ajuns în atingerea aceasta a nevoii de cunoaștere spirituală și m-am îndreptat spre aceasta. După ce am atins nevoia de cunoaștere spirituală sau de autocunoaștere, dacă vreți, am reușit să mă îndrept spre împărtășirea către comunitate a tuturor cunoștințelor pe care le-am dobândit, lucru pe care îl fac astăzi în fața voastră și care mi-aduce bani, îmi aduce recunoaștere, dacă vreți, îmi aduce stare emoțională foarte bună, pentru că reușesc să transmit în sfârșit toate lucrurile care mă pasionează, reușesc să conectez cu oameni care acum au ajuns să mă recunoască peste tot. Salut pe această cale fetele de la Neptun
pe care le-am cunoscut și care sunt extraordinar de frumoase. O salut totodată pe Ana Manciu, cu care mă întâlnesc frecvent în același supermarket. Îi salut pe toți ceilalți care mă văd pe stradă și îmi spun te știu de pe Alchimia Spiritului, pentru că, iată, mi-am creat niște punți de legătură și totodată nu vreau să o uit, să o scot din schemă pe Elena Nisoi, care mi-a devenit și prietenă de suflet, pe care am cunoscut-o prin intermediul acestui canal. Iată, mi-am bifat finanțe, relații, bunăstare și totodată încântarea propriului meu spirit prin a face lucrurile care mă încântă cu adevărat. Acestea fiind spuse, urmați-mi exemplul dacă vreți, dacă nu, sunteți liberi să faceți ce vreți în lumea duală. Acesta este mesajul meu de astăzi. Pe data viitoare, vă pup, rămâneți în lumină, dar țineți cont și de întuneric, pentru că acolo se află sâmburii din care poate să iasă planta aceasta frumoasă din voi înși vă. La revedere!